Victor Stână este unul din tinerii de care are nevoie fotbalul din Republica Moldova. Jucătorul a înregistrat una din cele mai frumoase victorii pentru țara noastră în meciul contra Belgiei. Pe lângă numărul 10 pe care îl poartă la Naționala de Tineret, acesta mai este și cel mai bun marcator al echipei sale de club. Poate evolua pe mai multe poziții în teren, și la mijloc, și în extreme, chiar și în atac, dacă e nevoie. Nu s-a gândit niciodată că este prea departe de visele lui și asta pentru că este conștient de importanța pașilor mici. Știe foarte bine ce vrea de la viață, să ajungă cu orice preț acolo unde și-a propus. În cariera sa de fotbalist, Victor Stân a avut mai multe succese, dar cu siguranță cel mai memorabil este legat de meciul cu Belgia. Am simțit în primul rând o mare mândrie, fiindcă totuși am reprezentat țara noastră, am reprezentat-o cu bine. Și am făcut mii de oameni fericiți. Pentru a ajunge la Naționala Mare, Victor spune că mai are câteva bariere de depășit. Este convins că îi va reuși muncind zi de zi. Sunt foarte multe lucruri la care ar trebui să muncesc. Cunosc aceste lucruri și lucrez zi de zi la aceste aspecte pentru ca într-un final să debutez și eu la Naționala Mare a Moldovei. Victor este un soldat universal care poate să-și asume mai multe roluri în teren. Joc acolo unde trebuie. La echipa de club joc și pare pe stânga, dreapta, la Naționala joc și de car și mijlocaș la închidere. De aceea unde sunt pus acolo, încerc să dau randament și să dau totul din mine. Până ajunge unul dintre cei mai promițători fotbaliști ai țării, Victor recunoaște că a trebuit să facă față mai multor provocări. Toate lucrurile au fost numai și numai spre bine. Până la urmă trecutul nu mai putem schimba și încerc zi de zi să muncesc ca viitorul să fie mult mai bun decât trecutul pe care am avut. Acest sezon este cel mai productiv pentru Victor Stână. Are înregistrate deja 5 goluri pentru Sfântul Gheorghe. Intră în careu acum Ghecev, centrare și este la Stână mingea, șutul lui Stână și este 2-0. Victor Stână, în vârstă de 22 de ani, în prezent evoluează la Sfântul Gheorghe Suruceni. În trecut acesta a mai reprezentat echipe precum Zimbru Chișinău, Milsami, Orheidar și Astra Giurgiu în România. De asemenea, în 2018, Victor a fost la un pas de a semna cu Dinamo București.